Salutare oameni bine și bine vă găsit la un nou episod din această provocantă serie de CSGO. Dați un pic să fac imaginea. Foarte bine. Ce mai cipă un deadman. Ce să ne întâmplată. Cumpărăm. Salut, prieteni. Easy. Options, video. Fucking video. Headshot. Oh my god, ce sună. Nu știu cam tare nici de voi. Scapă unul. Eu mă rămân ce prevăzuți. Trag bine pe hard. Nu m-am afectat să văd. Da! Mă așteptam la asta. Deci am random. Mă și postul meu nu l-a nimerit. LOL. L-O-L. Salut! Salut, Sofie! Fac, așa-s prost! Nu că mă ia. Să fac jocul pentru o secundă. M-am și speriat. M-a durut asta. Lacrimă pe podea. Nu mă, ce a fost o soare. Avea un pic și însângerea ochii. Prietene! E mucho! Oh my god, l-am luat până la... Salut! Mulțumesc! Thank you! You are dead! You are dead again! And dead again! You dead again! You are dead again! Poate nu mi-au copyright, poate nu mi-au copyright, poate nu mi-au copyright. Pe o meu șmecher. Very good. You are dead! Salut! Muie. Muie. Îți muie. Cu I. Îți muie. Să punem. Da. Salut. Oare ce te doare? Bă, cum nu l-am luat? Am dat în chept. Ce m-am luat cu ce nu știu. Voi apărut întârziat chat-ul, dar tragi direct în L. Nu vrem
my friend. L-am luat pe băiat, incredibil, domne! Bă. Să nu ne luăm amândoi. Să-mi pic capul. Charlatane! Papa. Nu te mai ține băieți! Ah, what the fuck, eu să nu Very good shot. Intra să-mi pun și să-mi mor. Sau nu! Nice shooting. Nu spate. Da, un pic de lag. Un deep match, mecherie. Foarte. Am văzut întârziat, bă. O să vede foarte bine. Avem 4 minute, dacă voi nu vedeți, pentru că nu știu ce. Programul nu știu ce vedeți. Very nice. Where are you? Da, n-am cum să dau, că am lag. Da, iar am lag. A fost doar nu. Prietene! Ah! What? Nu mă așteptam la... Nu mă așteptam. Am apărat la pistolul ăsta. Portocalii cu alb. KVP-ul meu. Uci! What? Zic că era camuflat. Mamă, fucking fuck. Asta o să cred că bine. Mamă, am filmat toate la 2 luni. Cum nu l-am luat? Prietene! Prietene! E unul în spate! You got him. Got. Cum, bă, cum să n-ai reacții ca mine? Da, au, căștile mele stau pe căști, așa. Prietene! Ma friendo! What the fuck? Să blocăm mouse. Da, n-am putut dar fără. Super lag. Nice shot, my friend. Salut! Bă, nu mai merge de pe. Da! Cum, dacă l-am pe holo? Hai încă un minut jumate. Și e bine, totul. I see.
Face pistonul! Are una viitoare jucând cu acau. Mai cu acau, și ați văzut cât de buscă AVP-ul? Mă întreb. Bă, du-te încolo! Că sau mă pe tine și te distrug. Las borși pe pământ. Ce? Un avocat mort. Avocat copil mort. Prietene! Bă, du-te încolo! Păi cam atât a fost cu acest episod. Eu am fost bine și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa! Salutare, oameni buni! Pa, pa!